Un nou episod din Hunger Games. Run! Run! Oh my god, cine m-a lovit? Ce? Ah! Mă lovește careva! Trebuie să facem niște modificări aici. Vreau să vă arăt și mapa PvP. Oh, Iron. Erod Sword. Yes! Erod. Avem Erod. Să l-am aruncat pe unul acolo. A fost drăguț, dar cam nepoliticos, ce să spun. Oh, yes. Trebuie să... Oh, da! Oh, da! Trebuie să facem niște modificări în gen... Cum să spun? Potrivirea canalului și toate astea. Asta e praf. I need to kill you. Da, da, sigur că da. Fix team fac acum cu tine. I need to kill you. Man. Cred că voi pleca, poate voi face timp cu el, dar nu sunt sigur. Trebuie să-l omor. Giant boots. Da, l-am omorât. Foarte drăguț. Păcat că aici nu prea am ce face cu diamond-uri. E bine. Serios? Are? Nu, n-are nimica. Foai. Da. Serios. Uai, ce frică mea aici. Oh! Serios. Nu, eu puteam să fac asta, adică, sincer. Nu. În orice caz. Ce m-a întrebat la televizor dacă am... Sunt ready. What the fuck? Deja deathmatch. Kidding. Ăsta are bună! Oh, shit! Toți au ex! Oh, sunt atât de mort, măcar am ajuns în deathmatch. Chiar îmi pare rău, prieteni. Toți vin după mine, nu prea înțeleg faza. Să vedem, da, toți vin după mine, niște idioți. Ce să spun? Sper că v-a plăcut acest episod din Hunger Games, să mă omor și eu pe cineva și cineva mă omoră pe mine. Vreau să intrați pe server să vedeți ce mai fac. Pa, pa.